invit pe doamna Cristiana Deca, CEO la Decalex Digital, doamna Florina Mondana Neac, CEO Council Member, Alexander Racinski, System Engineer în cadrul Forcepoint, Ion Ionuț Georgian, Head of OMV Petrom Global Solutions IT și Dan Bogdan, reinvităm din nou de la Dell Technologies. Am să încerc să fac să punem așa niște ni s-au ridicat destul de multe mingi la fine și să punem așa, să tragem o acoladă la ceea ce înseamnă cyber security. Bun. Mulțumesc foarte mult. Avem un panel cu foarte mulți profesioniști. Pe mine mă interesau câteva aspecte, pentru că în cursul sesiunii de astăzi am avut destul de multe mingi aruncate la fileu și cred că aș vrea să mă lămuresc un pic cu, în primul rând, aș vrea să înțeleg un pic componenta asta de directivă NIS. Vreau ca lumea de aici să plece relaxată, că după ce domnul Dan Câmpean și directoratul va reuși să finalizeze procedurile pentru adopția NIS 2, lumea știe clar ce are de făcut și cum adoptă o strategie de securitate cibernetică. Mi-a mai atras atenția și o chestiune pe care a spus-o Jay Mod în deschiderea conferinței, apropo de implementarea unei strategii de AI. Și chiar aș vrea la un moment dat, pentru că și Călin și toți antevorbitorii au zis la un moment dat ceva de genul: băi, dacă băgăm Gen AI sau AI în organizație, există și riscuri. Și unele le înțelegem, dar altele nu. Și mi-a plăcut întrebarea: care dintre voi aveți o strategie de AI? Dacă aveți un AI governance? Și eu mi-aduc aminte acum, off the records, că mai de mult, acum vreun an de zile, când am implementat și eu un AI, eram singur, nu m-a întrebat nimeni de governance, ok? Și o să ne mai aliniem pe parcurs, pentru că vreau să văd și eu ce noutăți aduce Dell-ul, Forcepoint, în securitate cibernetică și ce se mai întâmplă la Petrom, în afară că ne dau dividende bune și sunt vorba aia, o facă de mulți, teoretic, pentru niște atacatori cibernetici. Cristiana, tu ești... conduci un business care se ocupă foarte mult cu compliance. Da. Yeah? Ajută-mă și pe mine să înțeleg, uite, vreau să fiu și eu compliance NIS 2 și vreau să fiu și compliant din punct de vedere AI. Ce ar trebui să fac? Păi, pe NIS 2 vreau să spun că cei de la DNSC chiar au făcut toate eforturile să aducă legislația cât mai aproape de o aplicare reală și palpabilă. Noi am făcut parte și facem parte din grupul de lucru. Facem parte și din grupul de lucru pe AI Working Act la nivelul Comisiei Europene, ca și organizație. Ideea e în felul următor. Pe zona de NIS 2, mie, cel puțin ca owner de business, mi se pare foarte important să ținem cont că istoric este prima legislație în care avem o răspundere a managementului expres prevăzută acolo în articol 20, ceea ce înseamnă că cineva care se ascunde în spatele unei tăieri de buget nu mai poate funcționa așa, pentru că, practic, s-ar putea să avem în vedere o situație în care să răspundem direct, dacă suntem manager, pentru că n-am implementat, sau pentru că am luat în calcul o soluție mai ieftină, dar care nu era conformă, sau un supplier mai ieftin și care nu avea in place toate, să zicem, keywords-urile de conformitate. Pentru noi, ca și organizație care oferim suport în zona de conformitate NIS 2, mi se pare foarte important să aducem aici la masă inputul din piață și, într-adevăr, nivelul de educație și de know-how al OSE-urilor, organizațiilor afectate de NIS 2, este destul de scăzut la momentul ăsta. Împreună cu cei de la DNSC și noi am avut niște mese rotunde de informare. În schimb, am observat că în urma acestor sesiuni, da, organizațiile sunt mai deschise spre a modifica bugetele, spre a crește bugetele, spre a lua niște măsuri, tocmai pentru că incidentul de la CrowdStrike și tot ce s-a întâmplat în ultimul timp
le-a adus cumva așa la prima mână cam cum arată o situație neagră din zona de securitate cibernetică, plus că s-a mai menționat și în panelurile anterioare, sunt foarte multe de fapt atacuri cibernetice care nu se declară. Da? Noi facem conformitate de aproape 15 ani deja și o mare parte din zona de conformitate a fost în zona de privacy și acea situație se întâmpla și pe zona de breșe de securitate. Nu se declară sau se declară foarte târziu. Gândiți-vă că noi am întâlnit situații în practică în care am recomandat să se meargă către autoritate, spre exemplu, pentru ajutor pe gestiunea unui incident de securitate și s-a preferat, de exemplu, să ia altă decizie sau au luat în calcul plata unui ransomware, ceea ce poate la momentul era pre-război, să zicem că oamenii ziceau că nu e așa de impactul n-ar fi așa mare în business. Dar acum când le explicăm și noi că de fapt impactul poate fi extrem de mare și că e ca un bulgăre de zăpadă, că așa cum spunea și domnul Câmpean, da, avem situația bulgărului de zăpadă, aceiași sunt pe o listă de teroriști și așa mai departe, cred că altfel ne putem uita la lucruri. În schimb, da, e foarte important să ne uităm pe zona de guvernanță și atât în zona de NIS 2, pentru că, de fapt, răspunderea managementului aici este în zona de guvernanță. Și ca să continui și cu a doua parte... Stai, înainte să spuneți și mie, că eu nu înțeleg cum adică lumea nu declară. Adică eu dacă am văzut că am pe cineva înăuntru și cum adică nu declar? De ce nu declar? Nu declar pentru că am senzația că nu este o situație așa de importantă, nu văd efectele pe termen lung. Efectele unui atac nu se văd astăzi. Astăzi când se întâmplă, tu vezi că ai resurse blocate, că ai servere blocate, că ai totul blocat, dar costul nu-l vezi azi. Costul se vede când se finalizează de fapt analiza incidentului. Dacă mi-a ajuns în zona SCADA acolo la compania electrică și mi-a ajuns în zona SCADA ceva, nu declar? Se întâmplă, sunt tot felul de situații. S-au întâlnit până acum, deci vă spun, până să înceapă războiul, mentalitatea pieței și mă refer aici la zona de companii middle spre mari, nu cele mari, că acolo oricum guvernanța este foarte sănătoasă, aveau această abordare. Acum, de când a început să fim și noi într-o zonă un pic vulnerabilă și numărul de atacuri s-a întețit, că cu toții știm că s-a întețit odată cu declanșarea războiului, lucrurile se așează altfel. Și partea de guvernanță devine importantă și companiile acestea middle spre mari devin și ele mature la nivel de guvernanță în zona asta. Bun, fii atent, sunt o companie privată din energie sau o bancă și am un atac informatic, îmi cer cetățenii 500.000 de euro că suntem mai în România și ok, aleg să-i plătim. Na, ne înțelegem, bordul zice, băi, ok, hai, trebuie să-i plătim pentru că altfel pleacă clienții. E ceva neregulă? Totul este neregulă. Serios? Da, eu personal cred că decizia, probabil și formarea mea de legal, spune că decizia de a face, de a merge mână în mână cu un atacator va fi totdeauna decizia cea mai proastă pe care poți să o iei, pentru că în criminalistică noi învățam în facultate că statistic este demonstrat că 80% dintre ei se vor întoarce și vor repeta atacul. Da? Cam așa este și aici. În schimb, cred că trebuie să definim un pic apetența la risc a organizației. Uh-huh. Sunt organizații și sunt industrii, de exemplu, și o să dau exemplu industriei de gambling, da? Unde apetența lor la risc este foarte ridicată, ei au rezistență la risc mare. Au niște bugete foarte mari, se joacă cu niște sume foarte mari, au provizioane puse deoparte și fac tot felul de scenarii de risc, asta e foarte interesant, ei, având o rezistență la risc mare, au niște scenarii foarte bune cu care lucrează și au și sumele necesare pe care să le lucreze. În schimb, când vii dintr-o altă zonă și acolo nu contează foarte mult încrederea pe care o are clientul în tine, ca tip de organizație, dar când ești într-o industrie reglementată unde încrederea clientului este totul, în zona de instituții financiar-bancare sau în zona de securitate, să fii un furnizor de soluții de securitate, acolo cu siguranță tu trebuie să fii cel care dă exemplu de good practice. Mai, nu m-am uitat pe CV-ul tău și n-am știut că ești că vorbesc cu un polițist, da? Ok, îmi reclam și eu un pic speech-ul, da? Acum, honestly, bun, e clar, deci eu deduc de aici că nu pot să mă erijez, adică nu că e ideea legal, eu așa înțeleg, legal,
lawyerii de la, din companie ar trebui să sfătuiască executivii, ok, primul telefon la domnul Duncan Pean ca să-l treziți de dimineață la ora 4 și spuneți-i, ok, boss, we got an issue, right? Da, și mai este și adică, această și abordare. Și pe mine m-ar interesa la un moment dat să știm și ce risc, adică risc... Riscurile de amenzi sunt foarte mari, amenzile sunt mari, dar eu cred că riscul reputațional, ca și în cazul altor regulamente, ca la GDPR, riscul reputațional este foarte mare. Uber-ul, de exemplu, dau tot timpul exemplu, după ce au avut un breach în state de data acum vreo câțiva ani, s-au auditat timp de 20 de ani. Adică și costul ăsta intern, care de fapt îl ai după ce treci printr-o astfel de situație, poate să fie foarte, foarte mare și să nu-l poți să-l prevezi sub nicio formă la momentul la care se întâmplă. De asta cred că cel mai bine este să ai un standard destul de înalt încât să-ți acopere majoritatea riscurilor care pot avea un impact major și mediu, acolo când ești într-o industrie reglementată, când ești și să rămâne cele care au un impact minim, să poți să te joci, că ele sunt și o zonă unde angajați, eu cred că învață foarte bine. Noi facem foarte multe simulări la clienții noștri pe partea de retenție de know-how. Și atunci când avem simulări de data breach-uri, simulări de incidente de securitate, de tot felul de situații de astea interne pe care noi le generăm cu suportul managerilor, în așa fel încât să vedem cum înțeleg echipele. Deci modul în care răspund este atât de diferit și de la echipă la echipă, de la departament la departament și de la industrie la industrie. Este extraordinar ce găsim acolo. Eu rețin în felul următor, dacă sunt patron de a unui sistem ăsta de gambling, unde facem o pălălaie de bani, unde la fiecare colț de bloc e cât un loc în care putem să pariem, și ok, I'm losing, am un breach de un milion sau cât o fi, 500, eu mi-am făcut deja provizion, știu foarte bine, oricum stau pe o cârcă de bani că românii joacă, dar tot ceea ce risc este amenda, make sense? Exact. Ok, da. Good. Păi atunci... Nu este chiar encouraging, sincer. Păi, dar stau să mă întreb acum, sincer, dacă, de exemplu, își pierde viața cineva, nu la gambling, că acolo mor de infarct, dar la, știu, ThyssenKrupp, în 2014, primul atac informatic asupra unei metalurgic, da, și, doamne, și le-au explodat la minorul, poate să moară cineva acolo, adică aici deja intrăm în altă... Este și situația care s-a întâmplat în state cu atacul cibernetic asupra centralelor de apă, unde s-a băgat corect o toxină în... Iranienii, da. Exact, da, da. Exact. Dar apropo și de guvernanța în AI, cred că guvernanța în AI este la momentul ăsta poate reprezenta un T0 în a face un proces corect de guvernanță pe orice automatizare pe care o faci în organizație. Într-un plan de adopție de AI, tu în primul rând că trebuie să ai mapate corect toate fluxurile de business. Și atunci când introduci un AI, da, să poți să-l introduci corect pe o bucată, să măsori, să testezi, să faci awareness pentru echipa cu care lucrează cu AI-ul și apoi să introduci în viitor un indicator de performanță pe acela. Cam așa arată un proces corect de deployment și de guvernanță pe AI. Noi așa le facem. Ok, țineți ideea și revin la tine, mai spui și mie despre adopția, despre AI Act pe care l-ai menționat la un moment dat și sunt foarte curios ce contribuție ați avut acolo și cam ce ar trebui să rețin. Dar am o colegă care e DPO și a lucrat ani de zile în bănci, Florina, și hai să construim un pic pe zona asta. Cât de complicat este pentru un DPO, știu, să ne, nu știu, să protejăm datele, să aplicăm NIS 2, GDPR-ul, că până la urmă tot în zona voastră este, și vreau să-mi spui și că la un moment dat ai dat în casă la CIO Council despre cum unele fraude interne rămân neexpuse. Da. Ca să construiesc pe ce spunea Cristiana mai devreme, într-adevăr, adică tu ești multe... tu împreună cu, scuze-mă, cu CISO, sunteți hand in hand și cu CIO și noi suntem băieții care protejăm compania, nu? Da,
DPO ar trebui să fie o garanție în companie că se respectă principiile de protecție a datelor și respectiva directivelor care se intersectează cu GDPR-ul. Acum discuția e atât de gravă încât GDPR-ul pare chiar un subiect vesel. Dar, într-adevăr, multe din incidente rămân neraportate, nu doar din prisma riscului financiar, ci și din cauza riscului reputațional. În zona financiară, un risc reputațional poate să genereze un list de lichiditate. În momentul în care se dă publicității că o bancă, să zicem, a fost subiectul unui atac, atunci deponenții pot face o fugă la bancă și să retragă într-o zi, să zicem, o lichiditate atât de mare încât poate pune banca într-o situație extrem de fragilă. Și atunci, da, se iau decizii la nivel de management ca să se facă raportările minim obligatorii, dar să nu se, să spun așa, să nu se respecte principiile de transparență, dar să nu se facă public respectivul incident, pentru că ar putea periclita în primul rând ancheta penală care se desfășoară și ar putea genera un risc de lichiditate mult mai mare. Și atunci te pune în balanță riscul și beneficiile și se decide în consecință. De cele mai multe ori, în zona financiar-bancară, în spate se află un actor statal. Și așa cum spunea domnul Dan Câmpeanu, cu un actor statal e foarte greu de jucat, pentru că au resurse nelimitate și alte motivații, nu neapărat cele financiare. Și să zicem, dacă ransomware e cel mai frecvent atac, de multe ori se poate întâmpla ca sumele respective să fi dispărut deja din conturile băncii, fără ca ție să-ți ceară acordul sau să ți se dea vreun deal la schimb. Și ești pus în fața faptului împlinit, în care trebuie să iei niște măsuri. O parte din aceste măsuri, într-adevăr, reprezintă notificarea reglementatorului și implementarea unui plan foarte strict de minimizare a daunelor. Dar în zona de IT în care activez acum, să zicem că acest risc e aproape zero, da? Deci nu lucrezi cu lichidități, n-ai de-a face cu persoane fizice, cu zona de retail. În schimb, într-adevăr, sunt alte riscuri în implementarea aceasta fragmentată a legislației, cel puțin în cazul unor companii de dimensiuni mari care au prezențe în diverse zone, Statele Unite ale Americii, Europa, India, China, Singapore. Este foarte complicat să armonizezi o politică de compliance astfel încât să incluzi toate reglementările disponibile. Doar în Statele Unite, 20 de state din 50 au legislație privind protecția datelor, restul nu au. Mai există o legislație privind protecția datelor medicale, care la fel se intersectează, după care Colorado Act, care este un fel de AI Act. Deci sunt layere și layere de legislații pe care aceeași companie este obligată să le implementeze. Astfel că, de ce, peste noapte, DPO a devenit și specialist în artificial intelligence. Așa s-a întâmplat în multe companii. Și, într-adevăr, un best practice ar fi să existe un comitet de guvernanță corporatistă care să se ocupe de această implementare. Pentru că și în zona europeană avem suficiente directive și reglementări care de multe ori se contrazic sau există inconsistențe, așa cum a sesizat și Mario Draghi în ultimul raport pe care l-a publicat pe 9 septembrie privind competitivitatea Europei, unde chiar a sesizat faptul că ăsta este un impediment în calea inovației, faptul că Europa suprareglementează partea aceasta de artificial intelligence, ceea ce poate pune o stabilă în, sau poate zădărnici inovația. Iar el este primul avocat care spune că GDPR-ul trebuie modificat. Avocat în ghilimele, că el e banchier, de fapt, e economist. Și eu tot economist sunt, eu nu sunt avocat. Dar, ca idee, există multe voci din interiorul Europei care spun că ar trebui actualizată legislația privind data protection, astfel încât să țină pasul cu avansul tehnologic, pentru că în momentul de față există un hiatus în dinamica celor două. Și tot Mario Draghi spune în raportul respectiv că Europa poate pierde cam 10% din GDPR-ul, din GDP-ul, din produsul intern brut, în următorii 10 ani, dacă nu face această armonizare. Pentru că investitorii sunt speriați de suprareglementare și atunci preferă piețele precum India sau China sau chiar Statele Unite,
pentru a nu fi împiedicați în prelucrarea datelor. Adică sunt mai puține principii pe care trebuie să le respecte. GDPR-ul impune ca orice tool de AI să respecte principiile privind minimizarea, limitarea la scop, transparența, informarea. S-a vorbit despre ele aici, principiile etice. Deci n-aș vrea să repet lucrurile pe care le-au spus antevorbitorii, dar se pare că din ce în ce mai multe voci care indică zona aceasta legislativă ca fiind un impediment în, în inovație. Și chiar Ursula von der Leyen, la ultima numire a comisarilor, a dat ca și temă comisarului de justiție și cel al economiei, ca și misiune, de fapt, supunerea equis-ului european, adică legislației, la un test al competitivității, astfel încât să determine unde sunt zonele care ar putea fi îmbunătățite. Ei, în tot acest context, să zicem că rolul DPO-ului pare cumva copleșit de atâtea lucruri. În cazul meu, am avut ocazia să studiez și legislația din Singapore și legislația în care urmează să fie votată în India, pentru că de 2 ani de zile se tot discută și devine foarte dinamic tot panoul acesta, adică necesită mult atenție. Da, eu, acum Mario Draghi s-a trezit acum să vorbească despre GDPR, că e, ar putea să fie o piedică și chiar mi se pare interesant asta cu 10% ar putea să piardă Europa ca GDP. Dar eu cred că noi prin IT vorbeam din 2018, de când au lansat legea, că e făcut așa mai... are suficient de multe lucruri ușor neclare și ar fi putut să fie îmbunătățită. Dar... Deși câteva cifre care sunt interesante în raportul respectiv, estimează că 60% din companiile europene consideră cadrul legislativ ca fiind împovărător, lucru care îi determină să investească în alte părți și în alte legislații. Deci 60% este foarte mult din întreprinderile de tip mediu și mare și 55% din IMM-uri sau SME-uri. Tot la, în raportul lui face o comparație între piața europeană și piața americană și în piața europeană în ultimii 5 ani a scăzut venitul din tech cu aproape 10%, iar în același timp în piața americană a crescut cu vreo 8%. Adică e un decalaj foarte mare. La fel, în viitor, păstrând aceleași cifre, va trebui o creștere aproape dublă de 5% din GDP european ca să putem recupera decalajul față de economia americană, altfel soarele răsare cam de acolo, pe partea tehnologică, nu întâmplător și colegul Bonfilio dimineață a avut un, are niște planuri interesante, dar realitatea este că Big Seven și toată tehnologia, sectorul tehnologic american, cred că are un avans covârșitor. Ok, asta este un dat, dar na, e bine, că vorba aia, Dell-ul ne ajută și toți ceilalți americani. Mulțumesc, Artur, o să revin. Vreau să mergem un pic la Petrom, la Ion Ionuț, și vreau și eu să înțeleg, apropo și de ce a spus domnul Dan Câmpean, de ce a zis și Cristiana, vreau să înțeleg și eu un pic provocările. Deci tu ești practic reprezentantul cele mai importante companii din România, dacă se uit pe, pe piața de capital, BVB-ul, aveți capitalizarea mai mare decât cea mai mare, as far as I remember, cred că nici Hydro nu v-a ajuns, dar în orice caz sunteți un reper în industrie și dacă mi-aduc aminte ce a zis și Dan Câmpean, atacurile în zona de energie au crescut, există aceste problematici de adopție, apropo de NIS. Eu știu că la voi lucrurile sunt super în regulă, dar vreau să înțeleg, de exemplu, tu ca CIO, responsabil pe tot ce înseamnă România și poate și alte regiuni, care sunt pentru tine, ca CIO, challenge-urile și necazurile apropo de NIS 2, dacă ai vreuna? Da. Provocări în privința implementării NIS 2 pot fi mai mari sau mai mici în funcție de maturitatea organizației IT, de maturitatea companiei în sine, a proceselor. Acum mă bucur că fac parte dintr-o companie care, din perspectivă NIS 2, cel puțin provocările sunt mai mici, pentru că noi oricum am intrat sub incidența NIS 1 și în ceea ce privește securitatea cibernetică, pentru noi n-a fost necesară neapărat o
o legislație care să ne determine să ne protejăm infrastructura, cât responsabilitatea care o avem pe față de piață, industrie și stabilitate în general a țării. Aș vorbi la modul general pentru care ar fi provocările unei organizații ce a intrat sub, sau nu sub incidența NIS 1 pentru a implementa NIS 2. Pentru că sunt într-adevăr provocări, necesită un nivel de maturitate al proceselor destul de ridicat, necesită partea de operațiune IT, procesele să fie mature și nu numai în operațiuni, cât și în design, în proiectare, acele service design și service operations din metodologie. Necesită procese mature, necesită existența unor procese sau proceduri bine definite pentru răspuns în cazul unor incidente de securitate cibernetică. Necesită o echipă definită cu rol clar în proces care să urmărească acele activități, dar poate cel mai important și poate ar fi trebuit să încep cu asta, necesită ca riscurile aduse de infrastructura IT într-o organizație să fie administrate prin procesul de risk management al companiei, cel mare, general. Pentru că fără evaluarea riscului la care este expusă o companie, nu se pot determina nici măsurile necesare pentru a elimina acele riscuri. Și dacă vorbim de identificarea riscurilor, evident că trebuie să cunoaștem foarte bine, din punct de vedere IT, care sunt acele servicii critice de care organizația noastră depinde, fără de care organizația nu poate funcționa, care este acea dependență, ce înseamnă indisponibilitatea unui serviciu critic, atât ca impact în activitatea de business, cât și în final ca pierdere, cuantificat, da, în bani, și ce ar însemna un nivel minim de măsură care ar putea compensa acea indisponibilitate a serviciilor critice. Acum, încă o dată, din punct de vedere provocări, sunt multe provocări pentru că toate aceste cerințe ale NIS 2 necesită și competențe specifice tehnice pe care organizația trebuie să fie să le dezvolte, fie să le obțină. Cu siguranță, acolo unde nu, o astfel de analiză trebuie făcută clar, dar acolo unde nu se identifică necesitatea clară a unei organizații, echipe de securitate cibernetică internă, cu siguranță există parteneri pe care la care putem apela în piață, care au expertiză foarte bună și ne pot ajuta în nevoia noastră. Ce consider eu că e foarte important când vine vorba de NIS 2 și securitate cibernetică în general, eu nu cred că există o soluție care rezolvă problemele oricărei companii. Cerințele din NIS 2 sunt clare, dar sunt suficient de generale în așa fel încât să poată fi implementate independent în funcție de profilul fiecarei companii. Și atunci, cred că foarte important este, în momentul implementării măsurilor cerute de NIS 2, să avem în vedere valoarea adăugată a lor, nu cerința legislativă în sine. Da, ați început să vă jucați cu inteligența artificială? Adică toată lumea se joacă cu inteligența. Toată lumea se joacă. Ok, și voi cam cum vă jucați? Adică benzina aia, nu știu, iese din pompă? Nu, cred că îi trebuie să iei. Sau are mini-nanoboți. Nu, nu e cazul. Bine, când vorbim de inteligență artificială, s-a menționat de câteva ori pe parcursul zilei. Cea clasică, inteligența artificială, o aplicăm și o folosim de mulți ani de zile. În domeniul inginerie în care ne desfășurăm activitatea, machine learning este baza eficiențelor, optimizărilor, automatizări de procese, dar asta e acea zona AI-ului clasic cu care cu toți am lucrat mulți ani de zile până acum. Ce explorăm? Explorăm zona aceasta de generative AI, noile modele, unde suntem în faza de explorare, încercăm să înțelegem sau am început să explorăm aceste oportunități de mai mult de un an de zile, la scurt timp după apariția publică a tehnologiilor, încercăm să observăm, să înțelegem beneficiile care le aduc, zonele în care le putem aplica, dar și cel mai important, cum să stabilim un framework de guvernanță în zona aceasta. Pentru că odată cu beneficii vin riscuri. Riscuri de securitate cibernetică, riscuri de data privacy, riscuri de mai multe feluri, inclusiv de a lua decizii greșite, de a acționa greșit într-o direcție, bazându-ne pe date furnizate de un AI. Practic aici văd eu provocarea cea mai mare și pe asta încercăm să o rezolvăm tu de față. Uite, eu când m-am jucat într-o companie cu GNI când a apărut, primul lucru era în mod evident unde îmi sunt datele. Știi, că ok, luam ChatGPT și în mod evident cădeau la prima iterație proiectul, mă rog, n-a căzut, dar
era o mare problemă apropo de ce date arunc în el și probleme de cyber security at the end of the day. Voi bănuiesc că și voi ați spus aceeași problemă, nu? Vă puneți acum pentru că ați luat în calcul. Păi, în primul rând, datele sunt la baza tuturor modelelor AI. Vedeam și mai devreme pe slide. Fără un data governance foarte bine pus la punct, foarte bine gândit, dar și aplicat, da? Modele AI de succes nu cred că vor exista în nicio companie. Al doilea aspect, pe noi ne interesează foarte mult cum putem folosi cunoștințele care le avem noi în organizație, datele noastre, augmentat cu knowledge-ul public al modelelor generative, pentru că valoarea adăugată pentru noi de acolo va veni, din datele noastre. Și bineînțeles, când vine vorba de date, veșnica provocare, cum ne asigurăm că acele date sunt disponibile, valide, calitative, cu o granulație suficientă, dar astea sunt aspecte de data governance. Da? Ne uităm și la zona de security, ce înseamnă, cum ar putea cineva afecta modelul AI, da? Fie prin a afecta datele pe care acel model AI este antrenat, fie prin a manipula modul în care algoritmul AI se auto-training, auto-învață. Sunt două tipuri de atac de securitate cibernetică, le considerăm noi, pe care le avem în vedere și înțelegem, vrem să înțelegem cum ne putem proteja de ele. Un algoritm, un model AI odată învățat pe un set de date, care presupunem că la T0 furnizează un rezultat valid pe care îl acceptăm și îl considerăm valoros, cum ne asigurăm că la momentul T+1, T+2, pe măsură ce algoritmul se ajustează sau cum controlăm acea ajustare, în așa fel încât la momentul X, da, algoritmul în continuare livrează aceleași rezultate valide ca și în prima fază. Aveți proiectul Neptun. Nu, toată lumea ne umple de gaze, adică nu ne umple, deci realmente ne completăm, suntem foarte happy, toți românii că o să avem cu ce să aprindem centralele la un moment dat când o să ne taie esticii gazul, ifeni, abanam, nu știu, glumind acum, dar na, e aproape ora prânzului și îmi permit eu cu voi. Aveți ceva, adică pentru tine ca departament IT, în afară de rollout-ul, nu știu, există ceva special în acest proiect din perspectiva IT, din perspectiva cyber? Cu siguranță. Este primul proiect din Marea Neagră de explorare și operare a unei platforme marine de extracție petrol, gaz, care va fi operat în totalitate fără asistență umană prezentă pe platformă. Acea platformă care va ajunge, e pe drum, da? În Marea Neagră, va fi operată de la 160 de kilometri de pe țărm, din centrul de comandă și control de pe țărm. Este o informație publică, o știm cu toții. Faptul că acea platformă, la nivelul ei de complexitate, va funcționa fără asistență umană pe platformă, implică, din punct de vedere IT și OT, mai ales Operational Technology, o complexitate foarte mare, cel puțin în Europa Centrală și de Est, fără precedent. Și acum vă puteți da seama că, din punct de vedere securitate cibernetică sau, în general, administrare de date, este o provocare foarte mare pentru noi. Dar mă bucur că avem competențele necesare să facem față. Am terminat partea de proiectare a infrastructurii IT. Suntem deja aproape de, ne apropiem de execuția ei. Dar, sincer, când n-am, deși informație publică, uite, nu am citit. Deci dacă chiar o să o faceți remote hands de la distanță, adică controlată remote, ok, there are a lot of challenges, sunt foarte multe provocări, că zona SCADA are problematica ei. Ok, e clar că o să aduceți totul nou, ultimul state of the art, n-am nicio îndoială, dar mi-aduc aminte de companii energetice în România care sunt care încearcă controlul de la distanță și care, dacă nu o fac cum trebuie, ajung într-o situație, pot să fie vulnerabile, pentru că vulnerabilitățile vor fi cu siguranță majore. Sper că sunt în apele teritoriale românești, nu? Nu mai pică câte o drână, mai... Avem măsuri de prevenție inclusiv pentru astfel de situații. Ok. Bine, analizăm. Nu le-am, și la apă, vezi că mai sunt și mine pe acolo. Exact, da. Da, avem în vedere, physical security este un element foarte important. Hai să încep cu începutul. Compania noastră, poate știți lucrul acesta, dacă nu vi-l spun eu,
Principalul obiectiv al companiei OMV Petrom când vine vorba de performanță de management este securitatea și siguranța. Siguranța. Nu securitatea cibernetică, ci siguranța. Securitatea companiei, a angajaților, a resurselor, a mediului, a tot ceea ce înseamnă activitatea noastră. Bineînțeles, securitatea cibernetică e o componentă din cea din securitate, domeniul de securitate în sine. În privința platformei marine, cu siguranță rămâne prioritatea numărul 1, siguranța mediului, a noastră, a angajaților, a companiei, a tot ce se întâmplă acolo. Iar din punct de vedere IT, sunt anumite elemente pe care le analizăm, tocmai pentru a contribui în zona aceasta de siguranță. Mulțumesc foarte mult. Mie mi-a plăcut o chestie care ai spus-o, am trecut peste ea, dar mi-a plăcut că ai spus, pentru că asta e și filozofia la noi, la CEO Council, nu am nevoie de nicio reglementare NIS 1, 2, 3, ca să îmi fac un framework de securitate solid și reliable, iar pentru că operez, de exemplu, în fieldul ăsta de 2001 cu certificarea CISA, de pildă, n-aveam nevoie să-mi spună nimeni că trebuie să iau un framework de securitate și să-l aplic. Mulțumesc foarte mult! Alex, thank you very much for being so patient so far. So, but I spoke with, you know, with my CIO guys and the girls. So, first point, it's a Polish company? No, first point is an American company. And if any one of you knows First Point, we are famous for two things, I would say. Historically, for web security, we were one of the first companies who were dealing with protecting the web, which is now a common topic. But for the last 10 years, I would say we are quite well known when it goes about data, when we speak about data security in general. So, yeah, this is what we are dealing with. And it's, data security, if you put it from the perspective of the compliance and regulations, yeah, it's, we have to fulfill it somehow. It's from the perspective of DLP or the data security, it's kind of easy data because it's defined what it is, yeah. So we really know. But if we put another perspective, like IP, intellectual property data, then the situation is the reverse one, yeah. So it's much more difficult for system to detect the data because it might be very different from the qualified PII data, for example. And the perception of the customer is also a different one because now he sees the value in protecting the data. And it's not only the regulation which has to be fulfilled. Initially when I, you know, obviously everybody knows about First Point, so it was a joke, you know, it's a kind of, in Romania we try to be funny and nice with our guests, but I know you're from Poland. So look, let's play a game. So I'm a CIO, I'm in energy and in bank, and I got some, you know, issues exactly with intellectual properties, let me see. So I got a lot of documents on my company, I got a lot of, I don't know where the, if my people are accessing sensitive data, or if, you know, if they're, you know, leaving with my data, or if they access sensitive data. What's the answer of First Point? What's actually, tell me a little bit, how can you support CIO community in implementing, you know, in this particular example, but in general to apply a solid security framework? Yeah, I mean, a couple years ago, the answer would be, you probably should start with a DLP solution, like data leakage prevention solution. Mm-hmm. So you should cover your channels where the data is might extrafiltrate your organization, and you can set up the policy and so on. But since then, the situation has changed dramatically. We are working everywhere, and we keep the data everywhere, and we want to access the data with any possible tool, device, and so on. So the situation has changed dramatically, and also the amount of data is growing, and it's not growing linearly, it's growing exponentially. The number are higher year over year, but if you take a look on the amount of data which is really generated by the user, it's only 15%. So the rest of it is just copying
making backups, making translations of the data, and so on and so on. So the amount of data is huge, and many companies, so you as a CEO and many others, they just don't feel comfortable anymore. Yeah, seeing the amount of data and not knowing what's in there. So we need effective tools to recognize the data. Without knowing what's in there, so without setting up the clear defined policy. So we need to classify the data somehow. And this is where AI comes to with some help for us, with some AI tools. And if we talk about AI, we usually have in mind something like a large language models. But in this case, it's a specialized tool which has a task to identify documents, identify the content of the document, and just provide the short answer to the customer. This is about legal document. This is about legal. This is about HR. This document contains a lot of PII. This is a technical drawing, and so on. And it helps you to classify. This is the first step, of course. So it gives you visibility. So yeah. You're actually telling me the following. You as a company in general has a lot of data. In general, they're unstructured. They put it in a lot of repositories, systems, and so on and so forth. And I have a tool. I mean, you have a tool based on AI or artificial intelligence that could clear up the whole mess into your organization, a sort of. Yes. I mean, they could classify the data. Make sense? Yes, exactly. Okay. So the first step is to recognize the data. In the second step, you can, of course, put some labels on it, classify it, and so on. So you can move on with the protection in case anything happens. Yeah, I mean, because the data is stored at first. So this is what we are doing with our small AI tool. And of course, it doesn't have a lot of risk which are connected to the large language models, like black boxing. We can analyze why the answer of our system was this one and not the other one, because it's a smaller system. It can be traced, and we can also avoid some bias, because we are learning the or training the system on the with our data. We can of course. We have predefined policies, but we can teach the system with our own documents. So it's the specialization of the tool makes it, you know, quite handy for us. I mean, it looks very valuable, because as we discussed previously, we have to put order into our data prior to implement artificial intelligence, because otherwise garbage in, garbage out, as we discussed previously. So you're telling me that you have this tool. Through a magical AI stuff, obviously with my contribution, yeah, because I have to classify it, I have to provide some rules or something, you can support me in starting to put some order, and this kind of system could, let me say, learn by itself, right, and help me in the future to have a very a good structural data. Make sense? Yes. Okay, exactly. Sounds good. Did you have any footprint in Romania? We not with this particular tool, because it's quite fresh technology, but with our DLP solutions, very much. And speaking about DLP, we see another area where we can be quite active. I mean, if you think about companies who are trying to leverage new AI technologies, let's take Copilot, Microsoft Copilot. Yeah, so legitimate tool, and just as an example. So usually Copilot works best if it has access to some internal data, like HR structure and so on, because it gets more context in this case. So the tool has access to our data. And it's legitimate, because our company wants to utilize the AI power. But are we really sure that everything what we have on data should go outside of our organization? Even if the tenant, Microsoft gives the ability to separate the tenant, so our data will not feed our competitors' database, yeah, with information. But do we really want that one employee
set or ask the question to Copilot, what is the maximum salary of my company? Yeah, it's internal data. It has access to HR. So what we really want to do is to use AI to give the ability to our customers to use AI effectively, but also to put some security in there, and what type of data can leave the company and can feed the AI data. Yeah, I would assure you that this is a challenge for a lot of companies and a lot of CIOs, you know, to control the data and to understand where the data flows actually between the systems and outside the systems and maybe outside our controls. All right, Alex, thank you very much. Thank you. Dan, zi-mi și mie, acum suntem nu aproape la final, că o să mai vreau și un tur de masă cu fiecare, dar așa foarte scurt. AI Factory, Dell, o știm foarte bine, sunteți pe o icoană acolo pe zona de tehnologie. Vă știam, așa cum am spus-o și mai dimineață, pe zona de servere, ați venit și cu povestea cu AI-ul, 200 de use case-uri. Cum vedeți voi pe zona de cyber security? Imaginați din nou că eu sunt CIO la Petrom și am nevoie să pun, de fapt ei n-au nevoie, că sunt la o instituție din energie și aș vrea să mă ajuți cu aplicarea NIS-ului. Ajută-mă. Sunt mai multe lucruri de spus aici. Aș fi foarte tentat să încep, fiind un om tehnic, aș fi foarte tentat să încep cu niște lucruri tehnice, însă nu o să încep cu ele. O să încep mai degrabă cu, să spunem, cu începutul. În primul și primul rând, cred că unde putem ajuta noi este să stabilim o strategie din punct de vedere security, și aici există, de altfel cum am prezentat și în AI Factory, da, pe ultimul slide am spus că există posibilitatea de a stabili această strategie împreună cu experții în securitate. Și cred că asta este cel mai important lucru pe care trebuie să-l facem, dacă nu l-am făcut deja. Pe de altă parte, trebuie să avem un partener de nădejde sau mai mulți parteneri de nădejde cu care să adresăm toate aceste lucruri. În cazul nostru, bineînțeles că sunt o serie de servicii pe care le putem folosi, MDR, IRRS, Incident Response and Recovery și așa mai departe. Trebuie să menționăm că grupul Dell Technologies include o companie care se numește SecureWorks, cu siguranță ați auzit de ea, și cu care putem veni și oferi astfel de lucruri. Și bineînțeles că asta este un journey pe care îl parcurgem împreună și decidem împreună niște toate lucrurile pe care trebuie să le facem. Acum, eu aș mai veni și aș mai aduce în discuție un aspect care mie mi se pare destul de important, și anume, și a mai fost menționat asta în cursul zilei de astăzi, este că, ok, indiferent cât de multe eforturi facem noi în a veni cu măsuri de securitate perimetrală, activă și așa mai departe, trebuie să avem în vedere că inevitabilul se poate întâmpla și trebuie să fim pregătiți pentru momentul ăla. Dar indiferent de cât de aproape sau cât de departe este acest moment, trebuie să fim pregătiți pentru el. Motiv pentru care trebuie să ne uităm un pic mai mult în ok, ce putem face pentru a fi pregătiți, da? Versus câte măsuri de siguranță, de prevenire luăm și e o discuție și de bugete. Probabil că în momentul de față sunt foarte multe bugete care se duc în zona asta de măsuri de securitate, de siguranță pe care trebuie să le luăm, versus ce putem face dacă s-a întâmplat. Da? Și vorbim despre date, că până la urmă acolo ne oprim. Da? Ce facem dacă nu le mai avem? Și nu trebuie să răspundem acum la întrebarea asta. Este o întrebare, aș spune eu, retorică, dar trebuie să o avem în vedere. Ce facem dacă nu le mai avem? Avem măsuri prin care avem soluții prin care putem face un recovery, indiferent că durează un număr de zile și așa mai departe. Da? Asta este un aspect. Un alt aspect este cel în care, bineînțeles că trebuie să minimizăm foarte mult suprafața de atac. Da? Și aici sunt, probabil că mai discutăm încă o zi referitor la câte măsuri sunt, și unele sunt chiar la îndemână, adică în toată infrastructura care trebuie să fie
să fie pe care trebuie să o avem și să vină dintr-un pe un supply chain securizat. Este foarte important să avem un supply chain extrem de securizat. Este important să știm cum să facem recovery, este important să știm ce trebuie să facem în momentul în care suntem atacați, da? Atacul nu vine dintr-o dată. Sunt mai mult sunt câteva sute de zile din momentul în care se face penetrarea și până când atacul este dat, să zicem, la intensitate maximă. Deci nu este ceva care se întâmplă de azi pe mâine. Da? Dacă de azi pe mâine s-a întâmplat, pentru că e acolo de niște luni de zile, dacă nu ani. Da? Cam astea sunt. Și sunt foarte multe, foarte multe, foarte multă tehnologie, cel puțin la noi, când vorbim de trusted infrastructure, da, trebuie să înțelegem că această infrastructură conține foarte, foarte multe feature-uri, care, unele care sunt AI, bineînțeles related, unele care sunt embedded în infrastructura respectivă și pe care și e foarte simplu să le folosim, da? Și practic facem din ce în ce mai greu un astfel de atac. Nu spun că neapărat îl prevenim, pentru că, așa cum a spus și Gartner, la un moment dat se va întâmpla, da? Și va trebui să privim din această perspectivă lucrurile. Da, tu ai punctat niște lucruri foarte, foarte utile. 277 de zile, zicea IBM-ul, că sunt până, da, zilele până la care descoperi un atac, dar mă grăbesc foarte mult să închid, dar aș vrea să te întreb totuși, din perspectiva, ok, companiile au învățat, de exemplu, că unul trebuie să testeze scenariile de avarie și că trebuie să învețe din ele, adică, ok, avem Business Continuity Disaster Recovery, dar le și testăm? Adică, care este percepția voastră? Păi, aș spune că dacă avem disaster recovery, nu prea suntem pregătiți pentru un... sau dacă avem doar disaster recovery, nu suntem neapărat pregătiți pentru un astfel de incident. Sunt soluții care merg mai departe de disaster recovery și care trebuie să te ajute să previi. Când vorbim despre de recovery, sunt trei parametri pe care trebuie să-i avem în general în vedere. În primul rând, izolare. Trebuie să avem un mediu care să fie air-gapped. Un al doilea este acela de, când vorbim de imutabilitate, da? Și al treilea este că trebuie să avem o inteligență care să ne ajute cu detectarea lucrurilor, pentru că, atenție, malware poate să fie și în backup-uri. Da? Și sunt cam primele care sunt atacate mai nou. Înainte să mergem la... că mi se fac semne insistente că trebuie să eliberez scena, dar aș vrea totuși fiecare dintre voi 30 de secunde, nu mai mult, aveți în față 10 CIOs, cei mai top-notch din așa. Ce le spuneți apropo de data privacy și noi o să vorbim despre AI Act în pauză? Ce le spui ca să-i convingi, nu știu, ce le spui ca să, apropo de directiva NIST, de probleme de securitate cibernetică, de data privacy și AI în relație cu cyber security? 30 de secunde. Am pierdut deja 5, cred. Să nu se sperie, în primul rând, de AIAC și de NIS2, pentru că dacă ne-a ajutat la ceva GDPR-ul, este la faptul că a setat principiile de bază care sunt aplicabile și în ceea ce privește guvernanța de risc din NIS2, dar și partea de principii aplicabile pe toate soluțiile de AI, inclusiv de gen AI. Să ia în considerare faptul că atunci când vine vorba despre AI, trebuie să lucrăm în scenarii întotdeauna și aceste scenarii se introduc în spate, în prompt, ca limitări, în așa fel încât să ne asigurăm că soluția nu halucinează și că ne ajută cu adevărat și să încearcă să convingă oamenii din companie că conformitatea poate să fie și frumoasă, nu numai ceva de care le e frică. Sounds good. Florina? Eu aș merge pe ideea că, fiind oricum inevitabilă adoptarea artificial intelligence, să investească în capabilitățile oamenilor pentru a diminua rezistența din interiorul companiei și pentru a face mai multă lumină în subiectul acesta, pentru că sunt diverse perspective. Ai văzut? Lumină, have fun. Alex, 30 seconds, last piece of advice, you've got 30 CIOs in the room. Extreme strategies with AI are, avoidance of the technology. Yeah, blocking AI
or using it without any security rails or security tools is kind of risky. One, we are not competitive. On the second hand, we might lose some valuable data. So have a plan and use it wisely because it's a lovely technology. Thank you. Thank you very much, Ionut. NIS 2 comes Romanian in English. NIS 2 vine nu vine neapărat sau nu vine pentru a frâna dezvoltarea unei activități, unei afaceri, vine pentru a asigura sustenabilitatea ei pe termen lung. Eu cred că totuși poate deveni o oportunitate și by the way sunt și fonduri europene care pot fi accesate pentru a implementa măsuri de securitate cibernetică, iar AI nu este este o unealtă, nu este o tehnologie care va funcționa pe pilot automat, va funcționa, seamănă denumirea, va funcționa ca un copilot, deci omul trebuie în continuare să rămână acolo, expertiza trebuie să rămână, validarea output-ului, rezultatului AI-urilor rămâne, expertiza va fi valoroasă și pe viitor, nu ne înlocuiește. Mulțumesc. Nu în totalitate, cel puțin. Având în vedere că sunt ultimul care răspund la întrebarea asta și având în vedere tot ceea ce s-a spus până acum, consider că, și repet întrebarea, suntem pregătiți pentru momentul în care am putea să nu mai avem toate niciodată la dispoziție? Yeah, that's a great question. So, mulțumesc foarte mult paneliștilor noștri și o să-i mai citesc Cristiana Deca, Florina Mondana Neag, Alexander Racinski, Ion Ionuț Georgian, Dan Bogdan.